Da, vezi importanța somnului, cum ai spus și tu. Și așa și este că, de exemplu, și uite, molecula de LDL-colesterol, care inițial este o moleculă de reparație a corpului. Colesterolul, noaptea această moleculă se produce prin 30 de reacții chimice ca să ajungă la final molecula care se încorporează pe proteina care o duce prin sânge și repară endoteliul unde e stricat. Endoteliul vascular, adică stratul intern al vasului. Și, într-adevăr, acest lucru se produce noaptea. Deci, cu alte cuvinte, așa cum ai spus și tu, toate procesele, corpul, de asta e important somnul. Așa Pentru este. că în somn corpul se repară. Nu doar sistemul nervos, da? Ci și cred că fiecare celulă. Fiecare celulă din corpul nostru, așa este. De aia și ora la care ne punem la somn este extrem de importantă. Ora la care ne trezim dimineața, să încercăm 10 minute să ieșim să luăm vitamina D, să bată soarele pe noi, fără prea multe protecții solare și nu, pur și simplu, așa e cel mai sănătos.